Iubită familie Candreanu, stimați frați, surori, dragi tineri, desigur că sunt momente când e greu să vorbești, e greu să spui, însă ceea ce am auzit și în această seară trebuie ca să ne aducem aminte de fiecare dată că suntem dependenți de Creatorul nostru. Este greu, poate, să spui, așa cum ne învață Biblia, mulțumiți totdeauna pentru toate lucrurile. Însă, ceea ce, ca și credincioși, suntem siguri, este că dacă slujim Lui, ne vom întâlni împreună cu Domnul Iisus Hristos la ceea ce El ne-a pregătit pentru veșnicii. Am vorbit cu fratele păstor și am spus că poate pentru cei prezenți aș putea să recit o poezie. Este o poezie care ne dă de gândit poate multora dintre noi. Dumnezeu e pretutindeni. Mulți și-au pus în lumea asta și își pun și azi mereu nebunească întrebare: unde este Dumnezeu? Mulți din cei ce n-au credință și în întunecime zac, din cei ce în rău într-una cu Satana se complac. Atunci când li se vorbește despre existența sa, răspund fără cugetare: văzutul la cineva? S-a dus cineva vreodată sus, acolo în cerul său, și apoi a venit să spună: l-am văzut pe Dumnezeu? De când e pământul, lumea, nimeni după ce a murit nu s-a întors ca să ne spună că pe acolo l-a întâlnit. Dar eu, pe acela astăzi, aș dori a-l întreba: soarele de unde vine? Cine i-a dat raza sa? Cine a pus hotare mării, pământul? Cine l-a creat? Cine a creat chiar ziua, noaptea?
Cine a dat? Cine le-a creat pe toate? Spune tu, om, astăzi, cine? Cine ți-a dat ție viață, universul? Cine îl ține? O, tu om, ce până astăzi n-ai văzut pe Dumnezeu, ești rugat cu insistență, privește tot în jurul tău, cercetează împrejurimea și privește atent mereu și ai să vezi că pretutindeni îl găsești pe Dumnezeu. El e într-un fir de iarbă, în petala unei flori, e în murmur de rouă, e în soare, e în nori, de el îți vorbește cântul păsărilor care zboară într-o frunză argintie, într-un murmur de izvoare. Și apoi marea ți-l vestește, prin vuietul ei cumplit, trăznetul ce te înfioară și ploaia ce s-a pornit. Tot ce te înconjoară spune că există Dumnezeu și a ochiului tău lumină. Toate îți spun și îți spun și eu. Și acum, după ce atâta ți-am vorbit de-a lui ființă, mai poți și azi tu spune că nu crezi, că nu există? Alungă nepăsarea ce te-a copleșit mereu și vin astăzi de-l cunoaște. Crede azi în Dumnezeu. Amin. Mi-este tare greu să vorbesc. Știu ce simțiți la o dimensiune mult mai mică. Nu este tot una să-ți pierzi tatăl sau tatăl și mama să-și piardă fiul. În urmă cu doar o săptămână s-au împlinit 3 ani de când noi ne-am despărțit de tatăl nostru. Și a fost greu. Și este greu. Dar în mijlocul durerii, noi, copiii lui Dumnezeu, avem ceva special. Îl avem pe Domnul Iisus Hristos și putem să zâmbim chiar și într-o asemenea zi. Adi nu a murit. Este mai viu decât oricând. Dar nu mai este în această lume rea și stricată, ci este într-o lume perfectă, împreună cu Domnul Iisus Hristos. Stimată și îndoliată familie Candreanu, fiți cu nădejde. Este greu, este foarte greu. Dar Dumnezeu vă iubește așa de mult. Nu v-a pedepsit, ci vă iubește. Și așa cum spunea fratele Râncu, foarte, foarte înțelept, nu încercați să înțelegeți, dar o să vină ziua când o să înțelegeți. Îmi aduc aminte de un moment special în viața mea, când doctorii mi-au spus că copilul meu nu o să mai supraviețuiască. La 2 ani și 4 luni împărtășesc cu dumneavoastră această experiență, chiar dacă este mult mai mică decât durerea care familia Candreanu o simte astăzi. La 2 ani și 4 luni, tot băiatul nostru cel mai mare, Marcus, a fost cuprins de flăcări. 55% din corp a fost ars și doctorii au spus că nu o să mai supraviețuiască. Nu i-au mai dat nicio șansă. Ne fugea lumea de sub pământ și știu ce simțiți. În momentele acelea, Dumnezeu ne-a dat tăria ca împreună cu soția să îngenunchem lângă patul de spital a copilașului nostru și să-i mulțumim pentru harul care l-am avut, să avem timp de 2 ani și 4 luni un copil minunat. Și am spus, Doamne, este al Tău, Tu ni l-ai dat. Dacă mai vrei să lași în viață,
îți mulțumim. Dar dacă vrei să-l iei, iarăși, îți mulțumim. Durerea despărțirii este foarte grea.